Salut prieteni, sunt Ionuț și în acest videoclip nu o să-mi vedeți fața pentru că nu ăsta este scopul, ci este un videoclip legat de facultate, pentru că am spus eu mai de mult că o să fac o serie în care vă voi arăta cum decurg lucrurile la facultate. Și acum poate vă întrebați ce e cu asta. Ei bine, la facultate avem foarte multe materii teoretice, reamintesc, sunt student la automatică și trebuie să învățăm pentru examene. Poate vă întrebați ce materie e asta. Ea se numește tehnici de calcul în automatică și informatică, TCAI, îi spunem noi. Și sunt niște formule care pot fi, mă rog, considerate matematice, dar nu prea, și trebuie învățate. Eu n-am fost niciodată adeptul notițelor foarte colorate, pentru că mi se părea o pierdere de timp. Deși cred că de fapt este o soluție foarte bună, e recomandat și de către psihologi să facem acest lucru. Eu am zis că mai bine învăț așa, fără, dacă e să învăț, mă rog. Și m-am gândit că poate totuși mă ajută și să încerc, că încercarea moarte nu are. Eu deja am dat examen din ceea ce vedeți voi aici, dar se apropie sesiunea și o să dau examenul final, care nu știu exact din ce va fi și presupun că vor intra și aceste chestii, așa că, deși le mai știu, mă gândesc să le structurez puțin mai frumos, ca atunci când mă uit peste ele să-mi placă. Nu știu, zic și eu. O să folosesc niște pixuri colorate, aceste 4 culori. Aveam și niște evidențiatoare sau carioți sau marcele, cum le spuneți voi, dar având în vedere că nu le-am folosit, nici măcar nu știu pe unde mai sunt. Așa că o să încerc să le fac cât mai frumos. Aici scrie formule și exerciții TCAI. Da, mi-am făcut un dosar cu toate. Mă rog, dar având copii, mi l-au cam stricat. Să începem!
bine, dragii mei, m-am și înmurdărit. Cam așa arată, da, poate nu o să vi se pară foarte interesant, având în vedere că eu nu le prea am cu desenatul sau cu schițatul. Totuși mie mi se pare suficient, oricum nu prea îmi place să fie foarte colorate. Și sper să mă ajute. Da. Cam astea sunt. Asta este stilul. Mai sunt câteva de făcut, dar asta o să le fac eu probabil singur. Oricum, ideea a fost că vreau să vă arăt cum aș vrea să le fac și nu procesul în sine. Da, cred că țipla asta reflectă lumină urât. Bun, poate vă ajută și pe voi dacă faceți acest proces. Nu știu, poate aveți o memorie vizuală foarte bună, eu vă recomand. Până acum n-am încercat foarte mult, m-am bazat pe memoria mea și atât, care uneori dă greș, dar revenind la subiectul nostru, dacă veți vrea, veți încerca și dacă vă va ieși, puteți să-mi lăsați în comentarii dacă a mers. Oricum, vă mulțumesc pentru atenție și aș aprecia dacă ați da un like acestui videoclip, dacă v-ați abona, dacă ați comenta și dacă ați distribui acest videoclip. Mulțumesc! Pa!